Povestea bradului de Crăciun. Se spune că atunci când a venit prima toamnă pe lume, toate păsările s-au grăbit să plece spre țări mai calde. Una singura a mai rămas, o pasăre mică și zgribulită. Avea sărăcuța o aripă ruptă și nu putea să zboare prea mult. Pasărea a rămas, timpul a trecut, toamna a plecat și a venit anotimpul iarnă. Când aceasta a văzut că se făcea din ce în ce mai frig, s-a gândit să-și caute un loc în care să se adăpostească. S-a gândit pasărea noastră, s-a tot gândit și ce și-a spus? Că cel mai bine e să ceară adăpost unui copac, căci acesta, având rădăcini, de bună seamă că nu va pleca nicăieri și va ști cum să înfrunte frigul și crivățul iernii. S-a dus mai întâi la steja, pentru că l-a văzut mai falnic și i-a spus: Cip-cirip, cip-cirip, te rog, lasă-mă să trăiesc printre crengile tale, că-și vine iarna și voi muri fără adăpost. Nu pot, i-a răspuns răutăcios deja. Nu vreau să mănânci ghindele, caută-ți de drum și să nu te mai întorci la mine. Sărmana pasăre a văzut că stejarul nu vrea să o primească nici de cum, așa că a decis să caute ajutor în continuare. A mers pasărea noastră, a mers și a tot mers în frig și vânt, până s-a întâlnit cu un plop și i-a spus: Cip-cirip, cip-cirip, te rog, lasă-mă să trăiesc printre crengile tale, că-și vine iarnă și voi muri fără adăpost. Îmi pare rău, i-a spus plopul îngrijorat de vântul ce se întețea. Am deja destule griji și iarna asta o să fie grea, nu pot să te ajut. Și tot așa, de la un copac la altul. Piata păsărică nici nu știa încotro să se mai îndrepte, când, trecând pe lângă brad, a auzit spre mirarea și bucuria ei: Ei, păsărică, nu te mai frământa, dacă vrei, rămâi la mine. Poți sta pe oricare dintre crengile mele și împreună vom trece noi și peste iarna ce vine. Bucuroasă, pasărea noastră și-a făcut de grabă un culcuș pe una dintre ramurile bradului. În noaptea ce a urmat, vântul rece a început să sufle. Palide, una câte una, frunzele copacilor cădeau la pământ, dar frunzele bradului au rămas verzi și la locul lor. Vântul, când a văzut aceasta, a început să sufle și mai tare asupra bradului. Dar ce credeți? Nu a reușit nici de această dată. Mirat și supărat din calea afară, vântul s-a dus chiar înaintea creatorului și i-a spus: Doamne, lasă-mă să scutur și frunzele bradului, așa cum fac cu toți copacii. Nu, i-a răspuns Dumnezeu vântului. Bradului să nu-i faci nimic, căci a fost bun cu biata păsărică, de el să nu te atingi. Și de atunci, dragii mei, doar bradul își păstrează totdeauna frunzele verzi, fie iarnă, fie vară. Și pentru că e singurul copac care are frunzele verzi în anotimpul iarna, noi am decis ca în preajma sărbătorilor de Crăciun să-l împodobim frumos, să așezăm cadouri pentru cei dragi sub crengile lui falnice și să-l numim Bradul de Crăciun. Legenda moșului. Se spune că Moș Crăciun a existat de mult și că era un bătrân care făcea jucării. Îi plăcea atât de mult acest lucru, încât le făcea pe tot parcursul anului. Iar pe data de 25 decembrie, el le vindea la un târg. Le vindea foarte ieftin, pentru că oamenii nu erau prea înstăriți. Într-o zi de Crăciun, pe drumul de întoarcere de la târg spre casă, bătrânul zărește la o fereastră trei copii care nu primiseră nimic în acea zi specială. Bătrânul vede că acei copii sunt triști și dorește să le ofere ceva, dar nu mai avea nici o jucărie la el, pentru că era pentru prima dată când le vânduse pe toate
Și-a dorit atât de mult să le dea o jucărie în dar și așa, printr-o minune, pe fundul sacului a apărut una. În felul acesta le-a făcut o bucurie copiilor. Atunci și-a dorit să poată să facă jucării pentru toți copiii. Fața lui a apărut o căprioară rănită. Bătrânul a bandajat-o, iar aceasta, în semn de mulțumire, a făcut să apară Reni și Sania. Straie vechi și zdrențuite ale bătrânului s-au schimbat în unele frumoase și roșii. Așa a apărut frumosul și scumpul nostru Moș Crăciun. Dacă v-a plăcut această povestioară, nu ezitați să vă abonați pentru ca să fim alături mereu. Eu vă îmbrățișez cu mult drag. Pa, pa, scumpii mei! Aho, aho, copii și frați, din țara voastră plecați și în Italia adunați. A trecut un an de zile de când eu nu v-am urat și acum iarăși, frate, vă urc din străinătate. Tare greu de suportat când vin sărbători în sat, n-ai cu cine să vorbești un pahar ca să cinstești. Stai mereu închis în casă cu obloane la fereastră, păzăși prostii să nu iasă. Și apoi ia că așa, măi frate, se câștigă bani în străinătate. Nu vezi frați, nu vezi surori, nici copii când ți-i dor. Foaie verde de amante, grea viața de badante, din femei tari și în putere, ajung vai și amar de ele. Nu-i greu tare de lucrat, dar e greu de suportat. De atâta cât retrăiești, chiar și poți să nebunești. Îți vin mari dureri de cap, după ce ea dai în rac. Cât poți oare să trăiești cu tabletele rusești? Vă doresc un an bogat, ca și acesta ce-o plecat, și la anul care vine să vă aducă numai bine, mult noroc și sănătate și să aveți belșug în toate. Opriți plugul baitani la anul și la mulți ani, să fiți sănătoși, vă doresc tot binele din lume și din inimă la mulți ani.